dacă nu ți-a zis nimeni, și normal că nu ți-a zis, că nimeni nu vrea să faci și tu bani, uite cum poți să cumperi criptomonede la un preț mult mai mic, mereu. Pentru că, în mod normal, nu puteai să faci treaba asta înainte, decât dacă făceai parte dintr-un grup de investitori cu capital foarte mare, da? Și acum hai să înțelegi ce înseamnă grupul nostru de cripto pe care l-am creat, da? Că deja suntem 5.000 de oameni. Orice proiect pe care îl aduc acolo, pentru că noi suntem 5.000, noi strângem mult mai mulți bani să investim în ei, da? În fazele inițiale, faza de seed, de exemplu, da? Și deci ei nouă trebuie să ne facă un preț mult mai mic decât cel de la lansare și noi câștigăm toți. E ceva de genul ca și cum ai cumpăra angro. Deci cu cât cumperi mai mult, cumperi angro, prețul scade, da? Și faza frumoasă e că niciun investitor nu trebuie să cumpere de foarte mult, da? Că deja dacă noi suntem 5.000 de oameni, sunt mulți care vor să cumpere, de exemplu, următorul proiect pe care îl avem în 3 zile, de $50. Am pus minimul de $50. Și asta pentru că vreau ca toată lumea să poată apuca din proiecte, pentru că aduc numai proiecte bune, da? Deci nu contează că ai bani puțini sau mulți, să poți să-ți iei o bucățică acolo care ea va crește. Deci nici nu contează dacă ești deja în cripto sau te bate gândul și nu știi de unde să începi. Eu pentru asta am creat grupul ăsta. Și în 3 zile, adică pe 6 septembrie, dăm drumul la vânzarea monedei Crawl de la Catacomb Crawlers, proiect românesc de gaming. Sunt și ei în grup acolo și răspund la toate întrebările. Și după părerea mea, asta e o monedă pe care nu vrei să o ratezi.